Tuturor și bine am găsit la un nou videoclip. Astăzi ne facem partea, adică videoclipul 2, care ne jucăm Minecraft. Deci Minecraft ne jucăm în acest videoclip. Minunat! Nu uitați să dați acolo să spargeți butonul de like, butonul de subscribe și eu am fost Kismis. Sper că vă place acest videoclip, dați acolo un like. Și da, uitați, fraților, ne-am upgradat un pic, am construit această casă până ce voi vă uitați la acest videoclip, adică până ce, cum să zic eu, nu erați, adică nu, până ce eram eu aici, am închis filmarea și am zis, bă, după ce am făcut videoclipul, am zis că, bă, hai să mă duc să mai, iați-mă, să mă duc să mai fac pe aici una, mamă, un village, bă, ce dracu. Nu mai știu. Hai să facem villagerul ăsta. Excuse me, bro. Hai că dai niște șuteri. Îți faci tu treburi. Hai să vedem dacă îi dăm un punct. Bă! Asta îmi trebuie. Bă, dar cum putem îmbrânzi astea? Carpet. Ok, dar cum, gen... Știu, dar stai, mă, dar merg tare astea. Asta dacă avem carpet. Dar de cum se face un carpet? Cu lână. Lână? Da, trebuie să mai să plângem o lână. O lână? Chiar? Ce? Dar cum se numește? Nu de asta, cum se numește? Hai să căutăm un pic. Și fraților, nu uitați să spargeți butonul de like. Dacă l-am găsit ar fi mult mai bine. Nu văd dar cum se numește shower. Nu știu cum se numește în engleză shower. Din asta. Nu, stand. Opa, nu că am vărsat super bine. În fine, bă, dar nu știu ce stați. Nu trebuie, noi trebuie și găsită. În fine, băi, fraților, nu uitați să rupeți butonul așa de like și, da. Scuzați-mă, excuse me. Dar nu găsesc, bă, nicăieri. Nu găsesc nicăieri o bucată, dar nu știu cum se numește ăla. Nu pe la ș. Stai, mă, nu. Bă, dar stai. Gen... Bă, că dacă îl găsim, e ok, dar nu din asta, cum se zice? Asta ce e? Brush, în fine. Cred că videoclipul ăsta va fi cel mai plictisit. Să merem să plângem mai de totuși. În fine. Am intrat în sleep at night. Bă, frăților, nu știu ce să vă zic, nu uitați să arăcați butonul și acelea de like și... Hai să merem. Hai să... Unde-i? Bă, da... Aici. În fine. Sleep at night. Cămilușele cred că pleacă. Nu prea știu unde au plecat cămilușele. Cămilele dracu. Nu, Creeper. Ha, frate. Ce urăsc Creeper în jocul ăsta, dă să-mi bag ceva. Asta ai făcut rahat cu patroc. Hai să-mi bag picioaca. Asta e așa, nu? Facem ditai groapa.
A făcut acea carpetul ăsta mișto. E neprea mișto, în primul rând. Nu, scuze. Așa, Daily nu cred că așa e. Și nu bucăți. Vezi că e afacere? Nu știu cum să ne scalea, stați. De cum urc oare pe astea? Pot să... Plec. Da. Și faci? Și dă așa un hit. Da, și cu bacon tău. În fine, fraților, uitați, mi-a crescut și pădurea asta de... Pădurile, bă! Bine, stați. Hai să... Crește foarte lent această fermă, nu știu de ce. Poate trebuie să pun mai multă apă sau habar n-am. Dă-mi pace. Nu mă așa prin ureche. Sunt aici în primul cu fratele meu foarte stupid. Da, știu că tu ești. În fine, da. Ce putem face cu atâta lână? Construction. Bă, un shield sau cum se numește acela? Ce carpet, mă? Nu din ăsta! Din ăla care pun pe vaci. Sau nu, nu pe vaci, mă. Stai că... În fine, sunt prost. Items, să-mi bag picioaca în ele, dă să-mi bag. Dacă auziți o jurătură. Aragaz cu butelie, să șieți. Chiar. Și bine că... Deci fac carpet atunci. Fac carpet ca să pot să-mi pun aici. În fine. Kiss. Bine, băi, fraților. Deci sper că vă place acest videoclip. Habar n-am eu. Deci poate că e un videoclip mai plictisitor, dar asta este. Nu știu, băi, fraților, nu știu. Sper că vă place ce fac. Dacă vreți să mă susțineți, dați și la butonaj mare de like. Și gen, hai să mergem. Putem merge la minat, dar nu... Hai să mergem la minat. Da, gen. Da, fuck. Uai, scuzați-mă. Ragaz cu țigănie, nu o să-și iei butelie. Da. Hai, mă, să facem un arc. Că m-am urât atâta fără un arc din ăsta. Săgeți n-avem. Aragaz. Dar cum să fac săgețele? Îți trebuie o pană, stick și gravel. Ce? Da. Gravel era gri-negru. Știu, dar mi trebuie flint and steel din ăla. Vrei flint and steel? Îți trebuie și iron. O bucată de iron. Știu. Videoclipul ăsta va avea 15 minute, gen nu știu cine se va uita atâta. Și nu putem... Da. Hai să mergem la minat, gen... Mergem un pic la minat.
Cred că videoclipul ăsta va avea vreo 12 minute. Și mergem și noi la minat așa. Random. Da. Eu nu știu ce am, că nu pot să-mi iau damage. Adică nu folosesc sec, dar așa e modul, că eu mă joc de pe happy mode, happy mode, happy. Elon Musk. This is Elon Musk. Elon has been invented. Done, nu așa, mă. Of, băga-mi așa. Da, un videoclip foarte plictisitor. Și eu am zis asta. Hai să vedem. Stăm pe spate ca să îmi balez cu e prost și na. Videoclipul ăsta va avea un pic... o să dau și un pic tip în față, gen... Să te din aia, bă. Să te din aia, bă. Că-mi sparg ăsta, bă. Hai, mă, dracu de zombalei, măsi. Cum arată zombii ăștia, căcat mai fain fac dimineața. Măcar mai fain dimineața decât ăștia. Oi! Bravo, boss! Diamante, nu smaralde, banii cash, numărate, învățați de la mine. Hai! Dă-n cap! I-am pus aici, da? Hai să minăm primele noastre diamante. Mamă, câte diamante! Bră! Am înjurat, atât. Și s-a rupt și ăsta. Da-mă. Deci cam atâta tot videoclipul. Ne batem aici ca... Urăsc mobii ăștia, urăsc. Urăsc în mine să înjur de toți morții și sfinții. Băi, acolo mină. Hai, vreau să joc de zombalescu. Am și înjurat. Să nu mă mir că YouTube îmi scoate videoclipul gen. Prima noastră 5 diamante. Holy shit. E cam mare mina asta gen. Bă! Bă! Stai că ceva nu. Da. Mergem și noi în față. Luăm toată experiența, gen. Bă, să nu mă uit aici. Da, gen, eu stau cam chill. Și cam asta cât o să am. Asta diamante, gen. Lapis. Lazurit lapis. Eu dau un stack, ești prost? Spargem și tot lazurut. Lapisul ăsta. Asta și zic că e ok, gen. Da, frate, eu stau 10 minute să editez videoclipul, că nu știu deloc să editez, gen. Și ca atât a fost cu acest videoclip, să dați un like, subscribe, pa!